Bună seara, doamnelor, domnilor, și bine v-am regăsit la 60 de minute. Sunt Mariana Zberianu. Final de an cu nori negri în apropierea frontierelor noastre de nord. Complicațiile ruso-ucrainene nu sunt o simplă paradă de forță, un duet al declarațiilor politice care să se stingă după un telefon venit de sus. Că acel telefon de sus vine de la Washington sau de la Moscova, la Moscova nu putem să-l vedem. Moscova are pretenții istorice în zonă, Rusia are mereu pretenții istorice, iar zona lor se extinde, zona tot se extinde, după cum dictează noua așezare a intereselor economice și strategice. Se vorbește de invazie, se vorbește de război, se anunță și deadline-uri, că ar fi ianuarie, cel târziu februarie. Indiferent dacă se va deschide sau nu focul, contextul nu ne poate lăsa să dormim indiferenți. Din iunie 1940, Basarabia noastră a trecut la sovietici, s-a desprins apoi, dar nu ca să se întoarcă la patria mamă, iar înstrăinarea de ființa națională românească e un subiect pentru care am cheltuit prea mult timp și nu am obținut niciun rezultat serios. Tot din iunie 1940, Bucovina de Nord cu perla de oraș numită Viena Răsăritului Cernăuți a rămas în granițele ucrainene, cu toate consecințele pentru populația românească, vezi deznaționalizarea. Privim cu teamă evoluția evenimentelor și încercăm să înțelegem cum trebuie să reacționăm sau ce mai avem de pierdut. Când furtunile slave de la nord și de la răsărit continuă, nu știu dacă ne putem gândi la altceva. Începem așadar. Discutăm despre toate aceste lucruri despre care am pomenit în introducerea emisiunii de astăzi cu invitatul meu de la această oră, Costin Ciobanu, analist de politică externă, este alături de mine. Bună seara, Costin, și mulțumesc pentru că ești alături de noi. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Costin, am văzut cam ce s-a întâmplat în ultimele două săptămâni, cel puțin evenimentele cele mai recente. Am văzut discuția care a fost între președintele Statelor Unite și Vladimir Putin. I-am văzut și, cum să spunem, modalitatea în care a reacționat președintele Vladimir Putin, nu foarte relaxat, așa cum îl vedem de foarte multe ori. Unde suntem în acest moment? Sau mai degrabă, poate ar trebui să începem de ce a simțit nevoia din nou Vladimir Putin să revină din nou asupra Ucrainei, să redeschidă acest subiect? Dacă ne aducem aminte, cred că în primăvară vorbeam despre același subiect. Undeva în aprilie, mai, aveam trupe rusești cantonate la granița cu Ucraina. Se vorbea de escaladarea conflictului din zona de est a Ucrainei. Și chiar și atunci s-a întâmplat o conversație telefonică între președintele Biden și președintele Putin. Apoi am avut summitul de la Geneva. Deci lucrurile acestea se întâmplă în mod recurent. Și de ce se întâmplă? Pentru că ar trebui să ne uităm foarte atent la modul în care Rusia și în special președintele Putin se raportează la Ucraina și care este rolul Ucrainei în felul în care Rusia concepe regiunea, concepe securitatea sa și se gândește la statutul său de mare putere. În acest an, în luna iulie, președintele Putin a publicat un eseu care vorbește despre rolul Ucrainei și modul în care Rusia ar trebui să se poziționeze față de Ucraina. Și e interesantă lectura acestui document, pentru că este o tensiune în acel document, în felul în care se vorbește despre Ucraina. Se spune că Ucraina nu poate avea suveranitate totală independent față de Rusia, deși lucrurile acestea sunt puțin complicate de explicat. Rusia se gândește la modul în care își percepe securitatea. Chiar cineva din zona de politică externă rusească spune că există o anumită paranoia în cercurile de decizie rusești. Rusia se teme că poate fi încercuită strategic și se teme că... Dar temerea asta e reală, Costin? Pentru că nu aș vrea să trecem foarte ușor, aș vrea chiar să înțelegem tabloul complet, pentru că o să vreau să discutăm și despre situația în care se află Rusia în acest moment și Ucraina, evident, de ce ne interesează și în ce fel ne-ar putea afecta. Temerile acestea de care vorbeai ceva mai devreme sunt reale, ale Rusiei, adică pentru că știm retorica NATO care este,
toate exercițiile, tot ce ține de nu la Marea Neagră, tot ce ține e defensiv, nu e ofensiv, așa cum spun oficialii Moscovei de foarte mulți ani, cred că putem spune lucrul ăsta. Întrebarea în acest context este cine este victima și cine este agresorul. De foarte mulți ani Rusia încearcă să pozeze în victimă. Cineva care a fost umilit în anii 90, după sfârșitul războiului rece, după dezintegrarea URSS, Rusia, cel puțin în retorica președintelui Putin, spune că a fost desconsiderată. Felul în care Vestul s-a extins foarte aproape de granițele Rusiei reprezintă o problemă de securitate, reprezintă ceva pe care Rusia încearcă să corijeze. De altă parte, exact cum spuneai și tu, dacă te uiți la retorica Vestului, se spune foarte clar, fiecare națiune este în măsură să-și determine propriul destin. Nu ne putem întoarce la discuția despre sfere de interese, despre modul în care lideri politici se strâng la o masă și pe un colț de șervețel decid soarta unei țări. Sunt două perspective complet diferite. Rusia nu vrea să spună că, de exemplu, în Ucraina, în Crimeea, a avut statutul de agresor. Nu o să recunoască niciodată. Spune că a intervenit acolo pentru că era vorba de un genocid. Era de un faptul, context politic era un care necesita această intervenție. Sau fasciștii de la Kiev amenințau minoritatea rusă sau lucruri de genul ăsta. Și continuă cu acest narativ. Există, practic, două viziuni complet diferite. Există două perspective complet diferite asupra securității europene și relației de securitate care se conturează între NATO și Rusia. Sunt două concepte diferite despre ce înseamnă vecinătate, ce înseamnă politică de vecinătate, ce înseamnă armonizarea intereselor și periodic avem aceste tensiuni care, trebuie spus, oarecum reușesc să confirme sau statutul de mare putere militară a Rusiei. Dacă Rusia e o putere regională, dacă Rusia e o putere globală, prin intermediul acestor tensiuni avem o perspectivă. Trebuie spus, vorbeam de aprilie, de ce s-a întâmplat în aprilie. Rusia nu era foarte sus pe agenda noii administrații americane. S-a întâmplat acest lucru în Ucraina, trupe, am avut discuție despre discuție telefonică, apoi am avut acel summit la Geneva în care s-a vorbit despre modul în care Rusia și SUA se pot armoniza din perspectiva unor teme de interes comun legate de Iran, legate de climate change, de schimbările climatice, legate de arsenalul nuclear. Acum avem o nouă mobilizare, avem o discuție care pare să meargă chiar mai departe decât ceea ce s-a discutat la Geneva. Știm că au existat și probabil că o să insistăm mai mult pe aceste lucruri. Știm că s-a discutat despre modul în care Rusia și NATO pot iniția un anumit dialog în care să se ia în considerare aceste temeri, că așa îngrijorări pe care Rusia le are vis-a-vis de extinderea NATO. Prin modul în care instrumentalizează partea militară, de fapt Rusia încearcă să aibă un dialog politic în termenii săi. E vorba de temerile care există la Moscova, dar este vorba și de instrumentalizarea temerilor în vest vis-a-vis de o intervenție militară. Dialogul dintre, pentru că îl invocai ceva mai devreme, dialogul dintre NATO și Rusia, cum e în acest moment? Pentru că îl vedeam acum câteva zile pe Mircea Joană vorbind despre un dialog nu tocmai, cum să-i spunem, deschis și nu așa cum ar trebui să fie, de fapt. Da, se vorbește, cel puțin, există niște formate clasice sau instituționale în care Rusia ar fi trebuit să negocieze cu NATO și să discute aceste lucruri. Aceste formate tradiționale, practic, nu s-au întâmplat, nu și-au îndeplinit rolul în ultimii ani, ținând cont de ceea ce s-a întâmplat cu Rusia, dar de sancțiunile care au existat
în ultimii ani, după invazia... Sancțiunile economice, după Crimea. După Crimea. Deci, practic, aceste formate nu funcționează. Dialogul politic la nivel înalt între UE și Rusia. Știm că exista acel consiliu NATO-Rusia. Ne aducem aminte de summitul de la București în 2008, în care președintele Putin a fost aici și a discutat atunci când se... Era discuția despre Ucraina, despre Georgia, despre potențiala aderare la acest grup. Deci aceste formate nu funcționează. Ne aducem aminte că săptămâna trecută, după discuția dintre Putin și Biden, s-a vorbit de un nou format. Vorbeam mai devreme de îngrijorările care există în Rusia vis-a-vis de extinderea NATO. S-a vorbit despre acest lucru că, dincolo de discuțiile dintre Biden și Putin, au fost 5 în acest an, deci a fost un anumit avans în relația bilaterală, dar se vrea să se meargă mai departe, să nu existe doar discuția dintre Washington și Moscova, ci să fie inclus și alți parteneri din NATO. De ce nu tot ansamblul NATO și doar cel puțin, s-a vorbit de cel puțin 4 parteneri. Se încearcă pur și simplu resetarea discuțiilor, dar nu se merge, vedem, pe zona instituțională care deja există. Pur și simplu e o chestie mai degrabă ad hoc în negocierea relației de securitate. Se vorbește și de introducerea eventuală a Statelor Unite în formatul Normandia, care să ia în considerare ceea ce se întâmplă în Ucraina, rezolvarea conflictului din Ucraina, dar mai degrabă acești pași sunt semnalul unor tensiuni structurale și nu neapărat a unor soluții de moment, nu neapărat al unor lucruri care pot să fie viabile pe termen lung. Sunt două aspecte, Costin, despre care aș vrea să discutăm și pe care aș vrea să le lămurim în emisiunea de astăzi. Unul e legat de modul în care NATO și statele, evident, care fac parte din alianță, pot susține Ucraina în contextul în care Ucraina nu face parte din NATO. Asta pe de o parte, pentru că există niște limitări din acest punct de vedere. Și pe de altă parte, discuția pe care o vedem și am văzut-o la mai mulți analiști de politică externă, cât de normal și firesc este ca în 2021 să vedem o Rusie, nu, care se gândește la acest mod să atace Ucraina. E o întreagă discuție dacă Rusia, dacă obiectivul primordial al Rusiei este să atace Ucraina. Cred că toată discuția din aceste zile este într-adevăr, și a fost o discuție despre psihologia lui Putin. Vrea Putin într-adevăr să atace Ucraina în aceste zile? Sau vrea zile? Doar de fapt să transmită, sau vrea niște, să transmită semnale. Niște semnale? Sunt oameni care spun, ok, în 2008 când s-a întâmplat în Georgia, dar și în 2014, când s-a întâmplat Crimea, Rusia a acționat foarte rapid, foarte pe nepregătite. În 2008, dacă cineva făcea publice imagini despre mișcările de trupe rusești din zonă, putea să fie arestat. Astăzi vedem tot felul de imagini despre mișcările de trupe din perimetrul, din zona graniței cu Ucraina. Deci există asta ce ne spune de fapt, că e doar o demonstrație de forță, adică vrei să arăți există de fapt există o demonstrație de forță și unii analiști remarcau o ambivalență a discursului rusesc, ceea ce nu s-a întâmplat până acum. În general, Rusia se coordonează foarte tare și are un mesaj unic. Pentru zona de politică externă, analiștii care sunt apropiați de Kremlin și care comunică cu Vestul și transmit mesaje către Vest, mesajul a fost cel că o intervenție militară poate fi luată în calcul. În schimb, mesajele transmite în plan domestic, în plan intern, spus că nu este vorba, nu se ia în calcul o intervenție militară. Unii responsabili de securitate din zona rusească nu spun acest lucru. Ceea ce vreau eu să spun este că, așa cum remarcai și tu, mai degrabă e deschiderea unei negocieri politice. Este mai degrabă un fel în care Rusia pur și simplu încearcă să-și avanseze agenda de securitate, care pot să fie premisele tensiunilor și înțelegerii asupra lumii pe care o are Rusia. În ceea ce privește NATO, NATO evident își dorește o stabilitate la granițele sale, își dorește
să aibă o vecinătate care să nu creeze conflicte. Statele Unite, în momentul acesta, prioritatea, pentru Statele Unite, prioritatea nu este neapărat Europa de Est. Știm foarte clar că se orientează foarte tare în zona Asiei, în relația cu China, dezvoltarea Chinei, sunt tensiuni și în ceea ce privește Taiwanul. Deci nu este ceva care să atragă și să fie foarte sus pe agenda de securitate a Statelor Unite, din păcate se impune. Ce poate să Dar ar fi de dorit să existe stabilitate și să nu existe vreun conflict de gestionat. Evident, evident, și probabil pe acest lucru încearcă să marșeze într-un oarecare fel și Rusia, cercând să, chiar în discurs oficial, să spună ok, Ucraina nu este foarte sus și e și un mesaj care face parte din acest război hibrid care este transmis populației ucrainiene, în care se spune ok, dacă noi o să intervenim, americanii nu o să vină în Ucraina, nu o să încerce să pună trupe în această țară, așa că ar trebui să aveți o altă atitudine. Pentru că, până la urmă, despre ce e vorba? Rusia nu-și dorește ca Ucraina să se dezvolte ca o țară democratică, ca o țară independentă, pentru că, având în vedere comuniunea dintre cele două țări, vă dați seama ce exemplu ar putea să transmită o Ucraina stabilă, o Ucraina democratică, către o Rusie care devine din ce în ce mai autoritară, care are o economie care se bazează foarte mult pe zona de resurse naturale, dar care are probleme de competitivitate, probleme demografice. Deci e foarte important ce mesaj transmite Ucraina și modul în care Ucraina se dezvoltă poate să pună presiune asupra unui regim din ce în ce mai autoritar în Rusia. Pe de altă parte, dacă e să ne gândim, nu știu, la care ar fi pretextul în eventualitatea în care, să spunem că am vedea invadarea Ucrainei de către Rusia, care ar fi pretextele pe care le-ar putea folosi în acest moment Vladimir Putin? Pentru că făceam referire la momentul Crimeea, atunci erau acele, cum să spunem, disensiuni politice din interiorul Ucrainei. Acum, care ar fi pretextul pe care l-ar putea folosi Vladimir Putin? Să intervină ca să ce? Se vorbește despre ce se întâmplă în estul Ucrainei, în acea zonă. Am avut ideea de genocid. Ce se întâmplă cu populația din acea zonă? Există discuția despre amenințarea la adresa securității Rusiei. Faptul că, de exemplu, NATO o să vină și o să pună trupe în Ucraina. Deja în discursul oficial rusesc și pe diferite surse se spune ok, sunt deja 12.000 de soldați ai NATO în Ucraina. Probabil că Ucraina o să primească sisteme antirachetă, că o să se desfășoare exerciții militare în Ucraina, că o să fie din ce în ce mai multă tehnică militară furnizată de către vest, către Ucraina. Uh-huh. Și în acel moment Rusia vine și spune, noi în acest context suntem sub amenințare, la granița noastră se desfășoară aceste lucruri, vestul încearcă să ne încorseteze, este dreptul nostru să ne apărăm securitatea. Și de aceea Rusia vine și plusează. Ce vrem noi să facem? Ce dorim de la NATO în această discuție? Și acest lucru a fost practic pus formal în scris de către Ministerul de Externe rus vineri. Vrem ca ceea ce s-a decis în 2008 la București vis-a-vis de Georgia și de Ucraina să fie înlăturat, să nu se mai vorbească despre perspectiva aderării la NATO, deși aceasta este foarte îndepărtată și nu există nici măcar un membership action plan pentru cele două țări, ci pur și simplu există o chestiune, o dorință a Ucrainei de a fi parte din NATO, care pur și simplu este acceptată ca dorință de a avansa pe acest drum. Lucrul acesta nu se va întâmpla. Există, dincolo de lucrul acesta, se vorbește despre faptul că vestul nu ar trebui să furnizeze echipamente militare Ucrainei. Pentru că americanii, britanicii, dar și turcii au furnizat echipamente militare, dronele turcești, toată lumea vorbește despre modul în care dronele turcești au schimbat echilibrul în zona Donbass și modul în care ucrainienii, chiar dacă nu au sisteme antiaeriene extrem de dezvoltate sau mai deloc în acea zonă, pot să folosească aceste drone pentru a menține un oarecare echilibru. Dar dincolo de ceea ce se întâmplă în Ucraina, discuția este mai largă despre exerciții militare care ar trebui să se desfășoare la o anumită distanță de granița cu Rusia. Gândiți-vă la țările baltice, gândiți-vă la ce se întâmplă în Polonia, la modul în care sisteme ale NATO pot fi instalate în diferitele țări ale zonei. Acesta este practic narativul Rusiei, este susținut de fapt și de anumite voci
din zona vestică. Sunt oameni care spun că ceea ce s-a întâmplat în anii 90-2000 cu acest instituționalism liberal care a fost promovat de avansul democratic, de această întreagă discuție, nu a făcut foarte bine, că avansarea către Ucraina, către estul Europei, a vestului, nu a făcut decât să provoace Rusia. Există un discurs alternativ care, deși este minoritar, până la urmă există și Rusia încearcă să construiască pe baza acestui narativ. De ce nu mai vorbim în acest moment? Nu prea se mai vorbește despre Crimea, cu toate că știm prea bine cum s-au întâmplat lucrurile acolo, știm prea bine care a fost poziția celor din vest, nu Occidentului. Nu mai vorbim despre lucrurile acestea. Ar putea fi invocate în acest context, tocmai pentru a sublinia din nou că nu e în regulă ce se întâmplă în 2021, să vorbim din nou despre toate trupele acestea amasate și sute de mii de soldați? Da, e o observație foarte bună. Într-adevăr, Crimea e periferică în raport cu ceea ce se întâmplă în Ucraina, în zona Donetsk, în zona Donbass. Acolo, practic, se cantonează eforturile și dacă ne uităm și la discuțiile despre formatul Normandia, despre acordurile de la Minsk, despre care ar putea să fie rolul acestei zone. Practic, Crimea este oarecum pusă deoparte. Crimea există în discursul curent prin sancțiunile care au fost declanșate și economice, în primul rând, împotriva Moscovei după ceea ce s-a întâmplat în 2014. Însă, punctul fierbinte în acest moment ține de conflictul din estul Ucrainei. Ce statut ar urmea să aibă aceste regiuni? Ar urmea ele să joace rolul de, nu știu, un cal troian în arhitectura statului ucrainian, care să împiedice coordonarea cu vestul, care să creeze tensiuni la nivel politic intern? Acolo este miza. Cum ar trebui să se poarte negocierile dintre regimul de la Kiev și acest separatiști? Știți, Rusia nu vrea să spună, nu recunoaște că este parte a conflictului, ci pur și simplu este observator și vrea să pună pe picior de egalitate acest separatiști cu guvernul de la Kiev. De altfel, au fost și tensiuni în interiorul Ucrainei legate de modul în care, ne aducem aminte, s-a semnat acel armistițiu, pentru că poziția care a fost încălcat de mai multe ori. A fost încălcat, dar poziția firească este că, până la urmă, acei separatiști sunt instrumentalizați de Rusia și nu le poți da același nivel cu cei care sunt aleși democratic la nivelul Ucrainei. Deci Crimea e nu știu dacă ar trebui să o spunem explicit, dar putem încerca să avansăm acest lucru. Pare că este un subiect închis. Nu este zona în care avem maximă preocupare. Crimea are niște probleme economice, are nevoie de acces la apă din restul Ucrainei și Rusia, evident, se încearcă să vadă cum poate să crească calitatea nivelului de trai a celor care trăiesc acolo, însă atenția sa, și dacă s-ar putea să se întâmple o intervenție militară, aceasta privește mai degrabă zona de Donbass, Donetsk, estul Ucrainei, mai degrabă decât zona de Crimea. Și pentru că am ajuns în zona asta a discuției, vreau să vorbim, Costin, și despre ce ar însemna, în primul rând, pentru că pomeneai ceva mai devreme de latura politică a acestui conflict, dacă e să ne gândim la cum arată Rusia în acest moment, la cum e influențată opinia publică din Rusia, pentru că știm prea bine cum funcționează lucrurile acolo și din punct de vedere al fake news-urilor și al, pomenai mai devreme, analiști care, mă rog, au o anumită retorică pentru vest, au o anumită retorică clar pentru Rusia. Cum arată Rusia în acest moment? Cum arată Ucraina în acest moment? Și ce ar însemna un posibil conflict militar? Pentru că nu-l putem privi decât și prin prisma economică până la urmă, nu? Da, Rusia încearcă să-și folosească armele pe care le are. Încearcă să folosească aceste tactici de război hibrid. La un moment dat, în Ucraina, una din
Unul din scopurile politicii rusești în Ucraina este să creeze această tensiune între stat și populație. Se vorbea, am văzut niște relatări în care se vorbea pur și simplu despre un Maidan legat de prețurile la utilități, de modul în care Rusia instrumentalizează resursele energetice, ce pentru a crea tensiuni în Ucraina, nu, dar nu doar în Ucraina, pur și simplu în lumea vestică. Știți, se face paralela între soliditatea regimului autoritar din acest moment în Rusia cu ceea ce se întâmpla în anii 70, în anii 80, în care lucrurile păreau că nu se vor mișca niciodată. Sunt și acolo grupări dizidente, oameni care încearcă să vină cu un mesaj alternativ. Chiar în aceste zile știm foarte bine că un jurnalist din Federația Rusă în acest an a primit Premiul Nobel pentru Pace și vorbea despre cât de greu este să fii jurnalist în Federația Rusă. Poate că aceste voci democratice și aceste voci care pur și simplu se opun pentru regimului... Pentru că sunt riscurile, nu? Sunt riscuri majore. Vorbeam de acest jurnalist, el spunea în discursul său de acceptare al Premiului Nobel că și-ar dori ca jurnaliștii să moară de bătrâni în Rusia. Pentru că știm foarte clar ce s-a întâmplat cu oameni care își fac meseria și care încearcă pur și simplu să arate ce se întâmplă în Rusia, nu să fie instrumente de propagandă ale regimului. Poporul rus percepe sau cât la sută din cetățenii Rusiei înțeleg ce se întâmplă? Sunt de acord cu ce vrea să facă Vladimir Putin? Sau contează? Nu contează lucrurile astea? Contează aceste lucruri, pentru că și acolo se fac sondaje de opinie, mai mult sau mai puțin independente, dar sunt unele care sunt respectate și sunt folosite în literatura de specialitate. Știm foarte clar că, de exemplu, după Crimea, popularitatea lui Putin a avut de câștigat, pur și simplu a crescut masiv, dar dincolo iar de... Iar acum e oarecum în scădere, nu? Da, există aceste lucruri și Rusia în momentul acesta, trebuie spus, Rusia are o problemă majoră legată de vaccinare, de impactul pe care pandemia de COVID, adică cu adversari democratici poți să... Păi de asta întrebam, că un potențial conflict ce ar însemna? Adică Rusia arată că ar fi dispusă să facă niște eforturi financiare, pentru că un conflict din acesta militar presupune clar și niște eforturi financiare substanțiale, da, nu importante, dar asta te costă cumva economic. Plus că ne gândim și că atragi după sine și sancțiunile despre care se vorbește. Rusia, adică o spuneam mai devreme, poți să tratezi cu dizidenți politici, să-i bagi în închisoare, să-i asasinezi, să folosești tot felul de lucruri, dar cu pandemia e greu, mai greu de luptat. După ce Rusia a încercat foarte tare să crească și să promoveze în vest, să folosească aceste tactici de război hibrid, apropo de vaccinare, de potențialul negativ, știm foarte bine aceste teorii ale conspirației, aceste teorii ale conspirației s-au întâmplat și în Rusia. Tocmai de aceea regimul acum, în momentul acesta, are o atitudine mult mai drastică față de anti-vaxxer, pentru că ai o proporție mică din populație vaccinată, acest lucru îți impactează asupra economiei și, în mod cert, are impact asupra regimului. Tocmai de aceea, de obicei, veștile proaste legate de pandemie în Rusia nu le mai dă Vladimir Putin, ci sunt pur și simplu oameni din eșalonul 2 sau guvernatori. Există o problemă. Și sunt mulți care absolutizează și încearcă să spună că Rusia este într-o poziție extraordinară, că își folosește energia, care un regim autoritar care controlează foarte tare țara. Totuși, ce s-a întâmplat, de exemplu, în Ucraina, a fost în 2014, a fost o intervenție rapidă, fără victime, care, într-adevăr, a dus la creșterea popularității regimului. E greu de crezut că acest lucru se poate întâmpla în contextul unei intervenții în Ucraina militare, care va lăsa, până la urmă, se va solda cu victime, va avea impact pe termen lung. În acest moment se încearcă să se transmită mesaje din vest către Rusia vis-a-vis de potențialele consecințe ale unui asemenea act. Dar ele vor fi consecințe economice. Deja se face în vest, se discută despre ce sancțiuni se pot adopta, dar în același timp și politic. Rusia va fi extrem de izolată dacă se vede că ea este agresorul și intră în Ucraina. Tocmai de aceea ei au încercat prin voci oficiale din ce în ce mai mult să spună că acest lucru nu se va întâmpla, să nu ridice nivelul de așteptare foarte mult vis-a-vis de o intervenție asumată. Mai degrabă prin omuleții verzi, prin ceea ce se
au făcut în Ucraina și încearcă mai degrabă, cum spuneam mai devreme, să instrumentalizeze această teamă în vest și această aversiune față de risc, față de o intervenție în Ucraina, cât mai degrabă să meargă cu viteză până la capăt. Ucraina cum e în acest moment, nu? La 2 ani de când a fost ales actualul președinte, cum arată Ucraina? Pentru că ușor o să vreau să ajungem și înspre Republica Moldova. Ucraina de astăzi, cum arată și ce ar însemna dacă am ajunge să vedem un astfel de conflict? Citeam reportaje vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în Ucraina și lucrurile par să fie... Să există o oarecare normalitate. Oamenii de acolo s-au obișnuit într-un fel sau altul cu războiul. Ceea ce s-a întâmplat în estul Ucrainei a generat până la acest moment, cred că undeva la 14.000 de morți. Ce este o cifră semnificativă. În același timp, Ucraina a investit în aparatură militară, încearcă să se protejeze mult mai bine. Recunosc până la urmă faptul că Rusia e mult mai bine dotată din punct de vedere militar, dar spun că lucrurile nu o să fie foarte ușoare pentru Rusia dacă o să facă acest lucru. Avem un președinte care, într-adevăr, și-a pierdut din popularitate, care încearcă să... Pentru că el a ajuns președinte promițând anumite lucruri pe care nu rezolvarea, a reușit să le... Rezolvarea problemei din estul Ucrainei, exact. A vorbit foarte mult de relația cu vestul, a făcut din aderarea la NATO una din principalele teme și una dintre principalele priorități ale mandatului său. Și problemele din Ucraina sunt probleme care se confruntă în general estul. E o problemă legată de oligarhi. Președintele Zelensky a încercat foarte tare să marșeze în ultima perioadă pe această opoziție față de oligarhi, pentru că așa, până la urmă, încerci să construiești un dușman intern și să-ți menții popularitatea. În același timp, e clar că există o diferență între așteptările populației și ceea ce a putut să livreze acest guvern. Și în același timp, trebuie spus, Ucraina este în prima linie a manipulării și a atacurilor hibride din partea Moscovei. Gândiți-vă, avem o populație care îi se spune America nu o să vină să intervină, pur și simplu sunteți un pion pe tabla de șah. Sunt discuții care se întâmplă între Putin și Biden pe care voi le aflați ulterior și nu sunteți parte la aceste discuții. Deci, dar acum, realist vorbind, ar putea să fie parte la aceste discuții? Pentru că atât timp cât nu ești parte din NATO, pentru că și aici, de aici și discuția că dacă NATO chiar poate interveni la modul activ să îi susțină într-un potențial conflict. A fost atitudinea președintelui american a fost una foarte fermă. Nu o să avem trupe NATO care să intervină în Ucraina. Acest lucru nu înseamnă că Ucraina nu poate să fie să primească armament din partea Statelor Unite. Am văzut ieri o discuție din partea, cred că, ministrului de externe ucrainian, care a acuzat faptul că există un veto al părții germane vis-a-vis de furnizarea de armament letal din partea NATO către Ucraina. Acest lucru se întâmplă în acest moment, cum spuneam, prin relații bilaterale, mai degrabă decât la nivel NATO. Așa că ceea ce se întâmplă acolo ar trebui, e foarte greu de spus, pentru că președintele Biden, cred că spunea, după ce a avut discuția cu Putin, spunea că nicio discuție despre Ucraina nu se poate face fără Ucraina la masă. În același timp, vedem că unele discuțiile privesc direct Ucraina și Ucraina nu este acolo sau spun, mai degrabă avem parte de informații pe surse, faptul că, de exemplu, înaintea summitului discuției Biden-Putin, nu a existat o consultare cu Ucraina. Ucraina mai degrabă a aflat post-eveniment despre discuții, așa cum a existat, de exemplu, o consultare cu liderii din Franța, Germania, Marea Britanie și Italia. Sunt lucruri care se pot armoniza mult mai bine. De exemplu, Ucraina nu-și dorește implementarea acordurilor de la Minsk, cele care s-au discutat foarte mult în formatul Normandia, în versiunea în care sunt astăzi propuse, pentru că o anumită autonomie și desfășurarea de alegeri în estul Ucrainei ar însemna niște probleme pe termen lung
pentru Ucraina. Tocmai de aceea, vrând nevrând, Ucraina încearcă să boicoteze acele lucruri. Pe de altă parte, Statele Unite pun presiune din ce în ce mai mare pe Ucraina să implementeze acele lucruri. Tocmai de aceea, în ultima perioadă, Rusia vrea o intrare a Statelor Unite în formatul Normandia, pentru că vede o oportunitate din această perspectivă. Deci sunt lucruri, sunt niște reglaje mai fine sau mai puțin fine, care încă pot fi făcute, care trebuie făcute vis-a-vis de poziția Statelor Unite față de Ucraina, vis-a-vis de coordonarea dintre Uniunea Europeană și Statele Unite în ceea ce privește chestiunea Ucrainei. Pentru că, trebuie spus, aici nu e vorba doar de Ucraina, aici nu e vorba doar de o țară la granița Uniunii Europene care are anumite probleme cu Rusia. Este vorba de niște principii de drept internațional și ceea ce îi se întâmplă Ucrainei, într-o formă sau alta, dacă se lasă concesii foarte mari pentru Rusia, se poate întâmpla în estul Europei și poate privi până la urmă Republica Moldova, alte țări sau până la urmă și țări NATO. Acesta este mesajul care de obicei vine din Ucraina. Nu încercați, nu credeți că dacă se rezolvă problema Ucrainei cedând în fața Rusiei, Rusia pur și simplu o să se limiteze și o să se mulțumească cu astfel de cedări, ci o să meargă mai departe, pentru că cel puțin din perspectivă istorică, aceasta este ceea ce am văzut. Exact, și tocmai de aceea trebuie să ne uităm, Costin, nu, într-un anumit fel înspre ce se întâmplă acolo și să fim nu doar, nu știu, dacă să fim doar preocupați, să fim îngrijorați sau chiar să ne uităm cu teamă, cum spuneam și la începutul emisiunii. Cum ar trebui să ne raportăm noi, România, la tot acest context, dincolo de faptul că facem parte din NATO și participăm la toate reuniunile importante? Săptămâna viitoare știm că am avut o, după discuția Biden-Putin, am avut această discuție telefonică dintre președintele Biden și liderii acestui format B9. Acest format, trebuie spus, a fost inițiat în 2015 în urmă de președintele Klaus Iohannis și de Andrei Duda. Deci e o chestiune în care o inițiativă de politică externă a președintelui Iohannis și-a dovedit relevanța în contextul acestei discuții. Deci sunt unii care spun de ce nu a existat o coordonare la nivelul întregii alianțe, de ce mai întâi a fost o discuție cu liderii din Franța, Germania, Marea Britanie, Italia, apoi am avut grupul B9, au fost apoi discuții cu președintele Zelensky. Dar am avut această discuție telefonică în care cred că principala concluzie pentru zona noastră, dincolo de mesajele de susținere pentru Ucraina, au ținut de forțe militare americane care să fie suplimentare, care să ajungă în zona noastră. Cred că în aprilie. Dar asta, Costin, nu cumva nu intră în contradicție cu solicitările Rusiei, nu? Care Rusia, adică cel puțin la întâlnirea pe care a avut-o președintele Vladimir Putin cu întâlnirea online cu Joe Biden, Putin a spus foarte clar, a cerut ca garanții că NATO nu se va extinde spre Est. Bine, asta, nu știu dacă neapărat intră în contradicție, spuneam cu ce pomenai ceva mai devreme, după întâlnirea aceasta a formatului București B9, ei bine, susținerea pentru creșterea prezenței militare, nu? S-a vorbit despre asta a NATO și respectiv a Statelor Unite în România și în zona Mării Negre. Cum se împacă, practic, această decizie care a fost luată la acest summit cu solicitările Rusiei? Spuneam de această cerință, această cerere a partenerilor din formatul București 9 pentru trupe suplimentare în regiune. Nu este prima dată când se face această cerere. A existat o altă întâlnire a formatului, cred că în primăvară, și dacă ne uităm la acel moment la care a participat și președintele Biden, și la acel moment se făcea din nou vorbire despre trupe suplimentare. Deci nu e ceva nou. Există, în momentul în care președintele Biden, după discuție, a ieșit și a vorbit despre potențiale discuții cu Rusia, despre îngrijorările sale apropo de NATO, a existat o anumită tensiune în zona de, în flancul estic al alianței. Pentru că atunci când există chiar și cea mai mică probabilitate a unor acomodări față de Rusia, în zona de est a NATO, e normal să existe incertitudine, e normal să existe tensiuni din rațiuni pe care le știm foarte bine din perspectivă istorică. Și trebuie spus, sunt analize făcute de militari. În momentul în care Rusia intră în Ucraina, gândiți-vă cât de aproape este de granița României.
Sunt analize care, așa cum spuneam, arată că România ar avea o vulnerabilitate foarte mare, ar fi pur și simplu în prima linie a frontului. E normal ca România să facă parte din aceste discuții. Discutam despre faptul că s-ar putea să existe noi convorbiri, noi negocieri între Statele Unite la care să adauge cel puțin 4-5 membri din NATO. Eu aș vedea relevant aici... Discuțiile acestea ar urma să le vedem anul acesta, nu există, anul viitor? Nu există. Mai degrabă, având în vedere cât de rece au fost relațiile, însăși avansarea acestei propuneri este un pas în față. Dar eu aș vedea România, având în vedere impactul pe care ceea ce se întâmplă în Ucraina, impactul potențial asupra noastră, aș vedea România mult mai activă și cerând nu doar să fie informată despre ce se întâmplă în aceste discuții, și e firesc să fie informată de către partenerii din NATO, și președintele Biden pare că are o preocupare mult mai, mult mai importantă decât față de alți lideri de a informa ceea ce se întâmplă în zonă. Dar aș vedea România cerând, alături de Polonia sau una din țările din zonă, să fie parte a acestor discuții. Tocmai pentru că, așa cum Rusia se teme că ar putea să fie încercuită, că securitatea i-ar fi afectată, există și această teamă în zona noastră că se iau lucruri fără consultarea noastră, că securitatea noastră este tot timpul la amenințată. Dar ca să revin la ceea ce spuneai tu, această, ce cere Rusia, ce spun țările din Europa de Est, evident că este o tensiune și este o tensiune majoră. De altfel, unii spun Rusia cere niște lucruri maximale. Ce s-a întâmplat la summitul de la București din 2008, ce se întâmplă cu Ucraina, cum își decide Ucraina propriul viitor. Acestea sunt niște linii roșii, nu doar pentru Rusia, dar sunt niște linii roșii pentru NATO, având în vedere acest principiu al ordinii liberale internaționale care a fost promovat în ultimii 30 de ani. Ideea e că, ok, acesta este linia maximală de negociere, la ce se poate ajunge în urma unei potențiale discuții, astfel încât să nu se treacă anumite linii roșii importante pentru ambele părți. Dar apropo de prezența noastră mai activă, pentru că pomeneai ceva mai devreme, faptul că îl avem, nu e adjunctul, secretarul general al NATO, Mircea Joană, asta cumva ar trebui să schimbe lucrurile? Sau când vorbești despre vocea noastră, care ar trebui să se audă altfel, la ce te gândești mai exact? Prezența lui Mircea Joană în mod în structurile NATO și la acest nivel extrem de înalt, evident că ajută și a fost... Și un semnal dat către partenerii din Est, pentru că, dacă mi-aduc bine în aminte, nu a existat un secretar general adjunct al NATO care să vină din această zonă a Europei, care contribuie în mod esențial la eforturile de apărare. Știm foarte clar ce s-a întâmplat în Irak, știm foarte clar ce s-a întâmplat în Afganistan, știm de asemenea eforturile care s-au făcut în România pentru a se crește alocările bugetare pentru zona de apărare, pentru... A nu mai exista acest decalaj între ceea ce ți se oferă și ceea ce oferi tu ca parte a alianței. Și NATO, vedem, trece printr-un moment în care încearcă să-și redefinească conceptul strategic. Acest lucru se va întâmpla anul viitor. Citeam astăzi o știre cum că secretarul general al NATO își dorește să fie guvernatorul Băncii Norvegiei, deci anul viitor va trebui să fie o alegere în legătură cu noul secretar general al NATO. E și acolo o întreagă discuție despre felul în care UE și NATO își armonizează eforturile. Știm foarte clar discuția despre autonomie strategică din Uniunea Europeană, ceea ce încearcă foarte tare să promoveze în special Franța, și modul în care UE și NATO se vor coordona în zona Ucrainei. Pentru că noi am vorbit aici foarte mult despre ce face Rusia, despre care este poziția Ucrainei, dar cred că o chestiune de importanță egală este ceea ce poate face Vestul pentru a transmite un mesaj mult mai clar către Rusia în legătură cu potențiale consecințe ale unor gesturi necugetate în estul Ucrainei. Și aici unitatea și coordonarea sunt practic cuvintele cheie. Costin, mai avem câteva minute și vreau să lămurim câteva aspecte care ne vizează practic pe noi. Unu e cât de reale sunt șansele să vedem
în ianuarie-februarie un astfel de conflict militar? Sau dacă rămâne doar retorica și, mă rog, acțiunile concrete doar pentru a intimida, pentru a arăta cât de puternică este Rusia în continuare, există sau nu există șanse să vedem acest lucru? Și dacă vom vedea un astfel de conflict militar ruso-ucrainean, care ar fi eventualele consecințe pentru România? Vedem, discuția este în flux și e foarte greu să-l psihanalizezi pe Putin, să te gândești la ceea ce poate el să facă. E o chestiune despre percepții corecte și percepții greșite despre ceea ce poate să facă Rusia. Cum vorbeam mai devreme, mulți înclină să creadă că de fapt aceasta este o deschidere militară pentru o soluție politică, pentru o anumită acomodare a intereselor Rusiei. Nu este foarte clar ce ar însemna această acomodare, pentru că cerințele maximale legate de Ucraina nu pot fi acceptate de către NATO fără riscul de discreditare majoră. În același timp, cum spuneam mai devreme, contează foarte tare cât de coordonat este răspunsul care vine dinspre Uniunea Europeană. Se vorbește de tensiuni, dar Rusia trebuie să primească foarte clar o listă de lucruri care se pot întâmpla. S-a pus foarte mult accent în aceste zile pe Nord Stream 2. Vedem o schimbare în discursul Germaniei, cel puțin la nivelul ministrului de externe, despre faptul că o agresiune în Ucraina practic ar pune cruce acestui gazoduct. Ar fi interesant ca o astfel de discuție să fie îmbrățișată și de către noul cancelar al Germaniei. Știm că în trecut atât CDU cât și SPD au fost mai degrabă, au susținut acest gazoduct. Noul cancelar, întrebat săptămâna trecută despre ce se va întâmpla cu Nord Stream 2, a spus că mai degrabă aceasta este o moștenire a vechii administrației și nu vrea să se bage foarte tare, dar Nord Stream 2 va fi partea unui pachet de sancțiuni dacă acesta se va decide. Trebuie văzut care sunt acele lucruri care nu s-au întâmplat în 2014 și se pot întâmpla în 2021. Deci trebuie, prin aceste contacte diplomatice, care și e important ca liniile diplomatice și canalele diplomatice să rămână deschise, să existe o coordonare și o listă foarte clară de ce se poate întâmpla Rusiei dacă merge mai departe. Și cred că și în funcție de aceste lucruri, Rusia se va poziționa. Și își va face planul de acțiune, nu? Da, și trebuie văzut totuși care este scăparea, că până la urmă trebuie să-și... Știți, se vorbește despre care este ieșirea, de exemplu, pentru Putin. În momentul în care masezi trupe masive și nu doar în partea de est, ci practic pe întreaga frontieră cu Ucraina și faci o întreagă dezbatere, vedem, se inflamează întreaga presă internațională, zona politică, cum poți să faci un pas înapoi fără pur și simplu a-ți pierde din autoritate? Și ce se poate întâmpla în acea zonă. Deci sunt niște lucruri care încă sunt în flux și trebuie să vedem cum vor evolua ele în perioada următoare. Ce câștigă, ce pierde România în cazul în care va exista un astfel de conflict sau dacă lucrurile vor rămâne, să spunem, la nivelul acesta? În cazul în care se va ajunge la conflict, trebuie spus că sunt consecințe majore pentru regiunea noastră, pentru că foarte mulți spun că e foarte greu de crezut că un conflict în care Rusia se implică direct în estul Ucrainei va rămâne un conflict care se va menține în interiorul graniței Ucrainei. Cum spuneam mai devreme, amenințările securitare sunt majore pentru România, care devine în prima linie a frontului. Și atunci va conta foarte tare mesajul de solidaritate, mesajul de forță, modul în care se vor coordona partenerii, modul în care vom vedea forțe militare eventual crescute, aduse în regiune. Pentru că discutam mai devreme despre ce spune președintele Biden vis-a-vis de Ucraina și de faptul că nu pot fi date garanții de securitate Ucrainei pentru că nu este parte NATO. În același timp, în discursul despre Ucraina și în comunicările administrației americane despre conflictul din zonă, s-a spus foarte clar despre articolul 5 și despre garanțiile de securitate foarte clare pe care administrația americană le are față de zona noastră. Ne aducem aminte, în timpul președintelui Trump, a durat o anumită vreme până când administrația Trump să-și afirme angajamentul față de articolul 5 din Carta NATO, din Tratatul Nord-Atlantic, dar
Acum acest discurs este în prima linie, nu este contestat și acest lucru vine oarecum să reducă îngrijorările și tensiunile care pot exista în legătură cu ceea ce se întâmplă. Să sperăm că aici, cum discutam și mai devreme, e mai degrabă vorba de niște folosirea zonei militare mai degrabă pentru avansarea unei soluții politice. Pentru că, revin, Rusia nu are doar de câștigat din ceea ce se întâmplă în Ucraina. Nu este vorba pur și simplu de felul în care Rusia contestă ordinea europeană de securitate și are parte doar de dividende. Sunt costuri economice, politice și militare care vor urma. Evident, e complex subiectul și de aceea necesită și alte discuții și dezbateri. Costin Ciobanu, analist de politică externă, îți mulțumesc foarte mult pentru că ai fost în această seară alături de noi și pentru toată această analiză. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor, domnilor. Colegul meu, Adi Bucur, vă așteaptă de la Fix. Rămâneți alături de noi.